Momentul optim pentru cules sau pentru a cumpăra strugurii este atunci când cantitatea de zaharuri acumulată în proba medie de boabe, pe care o pot verifica cu ajutorul unui refractometru sau a unui mustimetru, repet, cantitatea de zaharuri ar fi bine să fie 220-230 de grame pe litru. Dacă am struguri mai puțin, pe la 170 de grame pe litru, voi obține un vin tărie alcoolică slabă și va putea face floarea vinului sau chiar să meargă spre oțet. Dacă vei alege niște struguri cu multe zaharuri în ei, adică peste 230 de grame pe litru, voi obține un vin dulce, mă voi confrunta cu oprire din fermentație și va trebui din nou să tratez defecte. De asemenea, momentul de cules este bine să fie ales în prima parte, în partea caldă a toamnei, pentru că asta îmi asigură și o temperatură bună de fermentație în cramă. Dacă voi alege să culeg în noiembrie pe frig, atunci și temperatura din cramă este joasă și drojdiile se opresc din fermentație. Mustimetru și refractometru le găsiți în magazinele Fermier Loredo din Vrancea și Buzău sau pe fermier.ro.